Încă 60 de locuri noi de muncă sunt vacante în județul Mehedinți. Mai multe detalii sunt disponibile la Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă. Persoanele interesate au la dispoziție 60 de locuri de muncă vacante care pot fi consultate la sediile Agenției pentru Ocuparea Forței de Muncă din Mehedinți. Agent de securitate 2 locuri, asistent medical generalist 2, ambalator manual 1, ajutor bucătar 3, barman 1, bucătar șef 1, cofetar 3 locuri, casier 4, confecționer îmbrăcare volane 11, dispatcher 2, electrician auto 1 loc, frezor universal 1, femeie de serviciu 1, inginer automatist 1 loc, lucrător comercial 4, lăcătuș mecanic 2, muncitor necalificat în diferite domenii de activitate 4 locuri, manager marketing 1, măcelar 1, recepționer marfă 2, strungar universal 2, sudor 1 loc, șofer 3 locuri, tehnician supraveghere sisteme video 1, tehnician electronist 1 loc și 4 locuri pentru persoanele care au calificarea de vânzător. Cei interesați pot consulta atât ofertele de muncă, cât și cursurile de formare profesională la sediul AJOFM din municipiul Drobeta-Turnu Severin, dar și în Orșova, Strehaia, Baia de Aramă, Vânjumare și Comuna Cujmir.